Salutare! Bine v-am regăsit, dragi prieteni! Astăzi vreau să închei testul de înrădăcinare al butașilor de vița de vie. Unii dintre dumneavoastră știți, au mai fost două intervenții. Prima pe data de 7 ianuarie, atunci când plantele au fost puse la înrădăcinat, și a mai fost încă una în urmă cu aproximativ o săptămână și ceva, nu mai știu exact. Și astăzi, la o lună și câteva zile, încheiem acest test și vreau să scoatem plantele din pahare, să vedem cum sunt într-adevăr rădăcinile. O să încep prima dată cu cele înrădăcinate în apă. O să fac un zoom ca să vedem mai bine. Iată, așa se prezintă. Aceasta este planta înrădăcinată în apă simplă, fără Clonex. Uitați-o. Așa. Hai să o luăm și pe cea cu Clonex. Uitați, avem eticheta aici. Clonex. Și planta se prezintă astfel. Are aici, au pornit niște crăpături din care vor ieși rădăcini. Și o să încep și o să vă spun și dezavantajul înrădăcinării în apă. Din punctul meu de vedere, dezavantajul este faptul că avem lăstari pe care eu i-am tăiat deja, se văd tăieturile aici. Aveau undeva la vreo 18 cm. Dezavantajul pornirii lăstarilor este că consumă resursele din plantă, fără ca aceasta să fie pusă în pământ. Nu se poate hrăni doar cu apă o plantă. Apa este doar un liant, doar un transportor de nutrienți din pământ în plantă. Așa se prezintă plantele înrădăcinate în apă. Haideți să le luăm și pe celelalte să le vedem. Avem aici turbă. O să iau un recipient în care am turbă ca să nu amestec. Aici am substrat de cocos și nu vreau să le amestec. Așa. Facem permutări. Bun. Avem turbă fără Clonex în acest pahar. Îl scoatem ușor. Gata. O să surpăm pământul după rădăcini ușor ca să nu le rupem. Cred că se mai rup câteva din ele, dar asta e. Da, s-au rupt cele foarte lungi. Uitați-le. Așa. Așa arată planta. Da, între timp mi s-a oprit filmarea, cardul era plin. O reluăm și vedem. Așa arată rădăcinile din turbă, fără Clonex. Hai să scoatem și varianta cu Clonex.
Uitați, rădăcinile destul de lungi. Nu sunt foarte multe, dar sunt. Le dau așa mai ușurel să nu se rupă. Îmi cer scuze, nu sunt genul care să tragă de timp. Bun, cred că e suficient. Uitați-le, varianta cu Clonex. O să le desfacem și pe celelalte imediat. O să le scoatem pe cele din turbă acum. Bun. La acest recipient, la un moment dat s-au văzut niște rădăcini și acum nu se mai văd. Chiar sunt curios aici să vedem ce s-a întâmplat. Posibil să nu avem deloc rădăcini. Da, nu avem deloc, s-a întâmplat ceva cu butașul. Absolut nimic. Nimic, zero. Ceva s-a întâmplat. Cam multă umezeală. Dar hai să scoatem pe cel cu Clonex. Uitați-l. Are o grămadă de rădăcini pe toată circumferința, aproape. Este Clonex și substrat de cocos. Aveți aici și data. 7/1. Mă gândesc că butașul acela cred că a avut o problemă. Cel din cocos, care n-a făcut nici măcar o rădăcină. Nu pot să-mi dau seama ce s-a întâmplat. E destul de greu să scot pământul de aici. Sunt foarte dese rădăcinile. Cred că o să se mai rupă din ele. Măcar la așa ceva să fie butașul ăsta bun, care nu are rădăcini. Da, e impresionant ce rădăcini avem aici la varianta cu Clonex. Ia priviți, dragi prieteni. Ia uitați. O să facem și un zoom să le vedem mai bine. Deci chiar merită, zic eu, să folosim Clonex cu un substrat bun în care să se propage căldura, umiditate și cam asta este rețeta pentru o rădăcinare bună. Să vedem dacă reușim să facem o imagine mai bună. Da. Da, o rădăcinare exemplară. Clonex și substratul de cocos. Mă așteptam ca aceasta să fie varianta câștigătoare. Am mai văzut la unii colegi o variantă de înrădăcinare cu mușchiuleț din ăsta
vegetal, Sphagnum se numește. Și tot așa, rezultate foarte bune. Astea sunt rezultatele, dragi prieteni. Iată varianta în turbă, cum arată, varianta în cocos. Rădăcinile mi se par mult mai rezistente la varianta aceasta cu cocos și Clonex. Chiar dacă nu sunt atât de lungi ca cele din turbă, sunt mai rezistente, nu se rup atât de ușor. Chiar au altă rezistență. Acestea am văzut că s-au rupt câteva foarte rapid. Și ăsta a fost tot în substrat de turbă, dar fără Clonex. Iar butașii din înrădăcinați în apă au aceste rădăcini. Acestea sunt rezultatele. Trageți și dumneavoastră concluziile. Am încercat să fac un test real, atât cât am avut eu posibilitatea. Acestea sunt variantele care le-am folosit, apă, turbă și cocos. La fiecare dintre ele am avut câte o variantă cu Clonex, cu hormonul de înrădăcinare Clonex. Dezavantajul la cele înrădăcinate în apă, pe lângă rădăcinile foarte mici și întârziate, avem lăstarii care consumă resursele din lemn. Atât, dragi prieteni, pentru acest test. Continuăm, se apropie sezonul altoirilor. Vom avea o grămadă de videoclipuri și de la altoirea la masă, și altoirile în câmp, și camera de forțare. Și tot așa, va fi un sezon plin de informații, cel puțin din partea mea. Vă las, la revedere, pe curând, dragi prieteni, rămâneți cu bine!